Și astăzi o să ne jucăm Obiu, care am rămas partea a treia. De acesta, al doilea joc, acesta este jocul nou. O să ne jucăm după ce o să-l terminăm pe ăsta. Am rămas aici. Tot dacă când intru are probleme. Așa. Am rămas aici. Și vreau să dau și cu camera. Mai bine nu. Dăm așa. Căzut. Asta e partea a treia. Cu obiul acesta. Deci uitați-vă puțin câte am trecut. Frate, și unele dintre ele nu se vede. Așa, ok. Nu trecut nimeni până aici, nimeni. Și de acolo am început, unde sunt căsuțele aia roșu și albastru și casa aia mare. Deci, ajungem la pregătit ca să ajungem acolo. Sunt foarte pregătită. O să dau asta pe mod. Doar să aude niște de-astea pe muzică. Dar tot cad. Frate. Au. Mie mă împinge ce. Trebuie să merg încet. Să ajunge la nivelul 4. Asta e galben. Mai încoace, te badăm, stai, pe mine merge mai încoace. Mergem încet, dacă nu ne grăbim, ajungem. No! Frate, dai simplu. Ok, am trecut. Aoleu. Așa. Cum de ajuns asta aici? Nu pot să cred că a ajuns aia acolo. Da. Nu vezi? Ești departe? La o grămadă, sunt la nivelul 4. Sunt la nivelul 4. Ok. Stai că trebuia să o iau pe lângă. Mai am doar un nivel. Sus și gata. Păi, când am întrebat-o pe mama anul trecut, a zis că nu vrea să mă lase, chiar dacă a fi ciudat. Dacă o să am vreodată mă întreabă pe unde stai. De acolo, cu părinții, prin comună, pe acolo. Sper că pot să mă ating. Da, pot să mă ating. Dar de ce asta arată încolo când e în sus? Prietenă, crezi că o să accepte mama ta când vii și tu cu o fată acasă să o prezinți? Ea este viitoarea noră. Nu crezi că ar vrea maică ta să fie?
Ok, am grijă. frumoasă, deșteaptă și Bună la învățătură, poate să fie mai... Așa. Trecut. Mergem și aici. orice fel îmi place mie. Așa crezi tu? Da. Am să-ți spun un lucru pe care să-l descoperi în timp. Mamele de băieți sunt foarte ciudate. Și uneori sunt ultra protective. Bun, mergem mai departe. Cine Am crezi trecut că și dintre de voi trei ăsta. va fi cel mai harnic copil al familiei voastre? Eu. Momentan eu sunt, dar după ce mă mut, Aris probabil o să fie sau Ava, pentru că ea e fată și o să învață să gătească, să facă curat în casă pentru viitorul soț. Și ea se mută cu mine, perfect. Ok, întrebarea Ok. următoare. Cine crezi dintre voi că va fi cel mai tare în învățătură? Asta o să mă chinui o leacă. Adică o să-i placă foarte mult școala și fata, trebuie să fii pasionat de asta. Cine crezi că e tocilarul tău? Frate, dar nu pot să mă prind. Deci momentan în familie nu e nimeni chiar, dar la mine la școală fetele sunt alea mai tocilare, așa că presupun că Ava nu o să ajungă la școală să fie tocilară. Foarte bun răspuns, foarte bun. Nu mă așteptam. Trebuie să Următoarea mă urc aici. Cine crezi Nu pot, nu pot, nu pot, nu pot, nu pot, nu pot. din casă? E cel mai cu mine. Da, de când? Momentan Aris cam este din discuție, Ava e Am trecut. vârsta ei. În sfârșit, am trecut. Ia să vedem unde este Mara. E și moșul la ușă, ce o să zice. Eu uite unde ești tu, Mara. Tu ești tocmai la nivelul 3. Și acum, ultimul își pune o întrebare foarte delicată. Și mai ai o grămadă până mă treci. Se pare că am trecut bine. Sau toate sunt corecte? Trebuie să pleci pe insulă. Da, toate sunt corecte. Din toată familia, voi sunteți mulți. Plus pisica, ai dreptul să iei o singură persoană pe Ok, tine, ei. pe care să te poți baza, care să te ajute la muncile de pe insulă, procuratul O să hranei, ajung să aici fie un om imediat. harnic, să fie descurcăreț și să nu te enerveze foarte tare, că altfel o să sare în apă și o să te negi. Pe cine ai pune bază dacă ar fi mâine să pleci pe insulă pustie? Ok, deci pentru asta voi folosi metoda excluderii. Începem cu Ava. Ava cam este din discuție, pentru că nu pot să am grijă de un bebeluș și să supraviețuiesc pe o insulă pustie. Corect, așa Deci mă îmi gândesc. pare rău, Ava, dar ești. Aris la fel, vede un copac, nu știu ce, că vrea să se urce în el, sau vede o apă, zice că vrea să nuatem și poate e periculoasă, nu știu, sunt animale periculoase pe dinăuntru și Ok. Aris nu vrea. Uite că filmez și nu mai am vorbit, fiindcă uite că filmam. Asta e cel mai bun răspuns. Cel mai bine este singur. Știi de ce e bine să mai ai un adult totuși pe o insulă pustie? Pentru că Ok. la o zi, dacă rămâi fără mâncare, Să poți să trec cu grijă. Am uitat, frate, că filmezi, n-am mai zis nimic. asta și despre băieții tăi. Ok. Ați avut un an foarte complicat, din toate punctele de vedere. Parcă mai ieri nu știai, pentru a treia oară naturală. Așa. A fost cu super emoții că n-am Urc sus, sus. Hai că urc dacă e. Ne-a dat-o pe Ava, suntem 5 și eu cred că îl încheiem foarte frumos și chiar mi-a dat foarte multe motive să fiu recunoscătoare și să apreciez mai mult ceea ce am. Și am mai crescut un pic, așa, am mai crescut. Ce vreau să fiu. Întrebare de maximă sinceritate. Încă un an am rezistat tot așa închiși în casă sau ar trebui să ne dea drum să mergem măcar la școală, la locul de joacă, etc.? Ne-am dorit, dai seama. Noi toți ne-am dorit Așa. ca viața să se vede tot mai mult cu felul în care o știm De-abia noi, aștept dar să până la urmă, câștig. orice ar fi, știu că nu o să ne adaptăm și știu că am Mai am o leacă mai mult. și o să facem față, indiferent. Deci nu trebuie să le ating, ok. Mulțumim foarte mult. Pe ziua Fac cu de astăzi plăcere mai chestia asta. Albert, pentru că a fost foarte simpatic și a răspuns la toate întrebările fix cum Mi se pare că în ce în ce sunt mai ușoare. foarte mai mare, să știi, dar tot ca tine și răspuns. Mi se pare. No, adică plecam pe noi să lăsăm mânând, dar pe nu știu niciodată. Exact. Alice, cu tine o să mai vorbim. Pentru că simt că ai ceva de prezentator TV în tine. Adică ai ceva de Răzvan. Adică nu stai în locul lui, dar nici nu știu despre ce se vorbește. Și
Ok. Asta e, nu avem ce să, nu ne putem lupta cu natura. Mulțumim tare mult, îmi cer scuze pentru ștampilele de pe mâna lui Haris. Așa, a fost o seară mai complicată, ieri erai acasă și când ai pe cine să-și ștampileze bine, să ai un frate. Luca, să vă meargă bine toate, pupături acasă tuturor. Vă pupăm și noi, pe voi toți. Și așteptăm să treacă toată nebunia asta, să mă aduci pe Arica de aici. Wow, îți dai seama prima dată. Să facem ce fac toți mătușii cu copiii mici. Ok, am ajuns la cățelele astea. Mătușii, mulțumim! Vă pupăm! Eu am crezut că dincolo trebuie să ajungem încolo, dar nu. Neața curăța. Hai să dăm așa. Suntem într-o pădure, suntem într-o pădure. Ok, e din ce în ce mai greu aici. A fost eștiat ăsta, a pus și pe lângă. I am what I live. My way. The new fragrance. Giorgio Armani. Cât de aproape era. Dar tot a murit. Poți aduce câte un mic cadou pentru fiecare? Chiar și fratelui meu mai mic care nu a fost tot timpul cu mine. Am pregătit o mică surpriză pentru tine ca să prinzi putere. Nu suntem moșu, dar spiritușii noștri îți livrează la ușă cumpărăturile. Bună, sunt Alex Nicolae, campion mondial la prăjire cafea. Aici e Don Cafe Supremo. O cafea 100% aplicată. Ok, un nume foarte ciudat are fata asta. Este lentă ca să pună în valoare gustul complet al cafelei. Să fie mulțumită pentru orice metodă de preparare. Așa. Este metoda mea preferată de preparare. Ole, de ce tot ca... Cafe Supremo. Bucură-te de momentul tău suprem, 100% arabica. Oprește-te, știi că avem deficit de vină. Mănâncă bărbia. Pune bila pe picioare. Încet, încet, încet. Tu definești momentul. Mă doare ochii. Credere în diamant Taylor, care te face Asta cred că o să fie cel mai greu. pentru că o bijuterie e creatoare de momente speciale și face ca Sau fiecare nu? gest să răsune în timp Ba da. și te învață să dăruiești mai departe. Crăciun Da, ce nu ești? Te văd, ești acolo. Știai că și tu îți poți face un card la Selgros? Ai nevoie doar de buletin și de câteva minute. Cât ai fierbe un ou. Ok. Asta cumperi piept de colorant de dosar. Iar eu că și sora mea s-a spus dacă mă ved, dacă o văd. Și ei tu mai acolo jos. Acum există academele Sadia Set Kids. Sadia Set Kids ameliorează durerea, calmează iritația gâtului și Și nu mă opresc. Eu în continuu merg. Ai grijă de tine pentru cei dragi și bucură-te de sărbători cu forțe noi. În farmaciile Sensibu, acum ai 33% de Încet, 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 încet. Am trecut cu bine. Iată este pandemie. Sărbători tot o să fie. Sărbători, sănătate, nu-i mai bună decât foame. Acum, ne depărtăm puțin, să ne bucurăm din plin. Mâinile mereu curate, să ne fie bine toate. Masca, să o avem pusă, Ok. să fie bine. Trebuie să dovedești. Să-mi grijă să nu cad. Era foarte aproape să cad. Nu! 60 de ore de iarnă, pline de momente frumoase și mai ales norocoase, pentru că Rompetrol te premiază pentru fiecare. Cumpără de minimum 100 de lei din stațiile Rompetrol, trimite codul de pe bon prin SMS la 1770 sau pe rompetrol.ro și poți câștiga unul dintre cele 2160 de lei sau chiar un BMW ca să treci mai ușor peste iarnă. La Rompetrol, fiecare oră de iarnă este câștigătoare. Împreună Ok, am luat-o repede. Pentru igiena urechii, eu folosesc
Mai rămân la nivelul 5 și ultimul. Ajung la nivelul 5 și ultimul! O să ne ducem la nivelul 5 data viitoare. Dacă v-a plăcut, dați un like. Pa!